al doilea episod de pe acest canal, dar să spun așa. Și eu joc FIFA, atât. Putea. Dar am primit niște gemuri care ne ajută, mă rog. Ne ajută. Top events. Nomin bun, mulțumesc. Astăzi am jucat cu echipe foarte bune. Echipa mea preferată. Nu pot spune cum se numește, dar asta e Bas. Deci n-am șanse dați. Echipa mea e prea șmecheră. Bas.
Bun. M-am lăsat portat. Uite, perfect. Pas. Stăm așa. Pas. Bă! Pas. Pas, bă! Așa. Chemație. Gol. Eu până nu-i bat, nu termin meciul. Până nu-i 2-0, nu-i bat. N-au șanse proștii. Așa, dăm așa. Dăm așa, dăm beleaie de băgămă. Și dacă nu dai niciun gol, îi fac praf. Nu, nu, nu! Nu e bine. Nu lăsa, Nesta, pas. Așa. Renus, bun. Pas! Olana. Deci, doar să ne la mingea, vezi? Nu las, nu las. Hai, sprint, sprint, sprint! Sprint rapid, sprint, sprint, sprint. Nu lăsa, nu lăsa, bă. Dacă lași. Pas! Pas! Bă, nu ești părăt. Nu știu. Nu las, nu las să pierd, bam. Perfect, i-am luat. Uite, vă zici. Pana prea șmecheră. Chiar prea sigur. Bam! Uite. Ușa. Toate felele astea. Perfect. Uite, nu așa că chipul ăsta. Ce-ți lua acasă? Pas. Până nu dau gol ăștia, până dau gol, mai... Tu ce... Până nu dau gol, uitați. Stai să dau gol. Gata, că nu mai stăm o prostă. Gata, bine, bă! Și am închis videoclipul, frați.